Poșta Română se află în moarte clinică. În Cluj, instituția duce o lipsă gravă de personal. Anul trecut a început valul de demisii, a continuat și anul acesta. Au plecat zeci de oameni, apoi urma să vină valul de angajări. Cel puțin așa a crezut conducerea poștei, dar nimeni nu vrea să lucreze pe bani puțini, să joace tălpile prin oraș pentru un salariu minim pe economie, pe 1142 de lei. Doar luna trecută, poșta a organizat 3 ture de interviuri. La unul dintre ele, din cele 40 de posturi scoase la bătaie, doar 5 au fost ocupate. În județul Cluj avem o problemă foarte mare de lipsă de personal din cauza salarizării foarte mici și al condițiilor primitive de muncă. Logistica este din învechită, din anul 2000, tehnica de calcul n-a fost reînnoită. Centrul regional de tranzit unde se desfășoară, ar trebui să desfășoară 100 de oameni activitatea, desfășoară 70 și totul se face în secolul 21 manual. La nivelul județului, lipsa de personal se resimte cel mai mult în municipiul Cluj-Napoca și generează probleme majore. De exemplu, mai mulți clujeni nu își primesc avizele pentru ridicarea pachetelor, iar angajatele oficiilor poștale au ajuns să sune clienții de pe telefoanele personale pentru a-i înștiința. Chiar ieri, Ensian a prezentat situația coletelor trimise prin Poșta Română, care nu mai ajung la destinație. Avem o problemă. Nu primim pachetele de la nu primim notificare pentru pachetele care ne vin de la București. Și săptămâna trecută am avut aceeași problemă. Domnul, și-a dat mulți poștași de misia din pechi, am înțeles, nu prea are sau le duc mai târziu, dar dacă îmi spuneți numele, eu vă caut, nu e nicio problemă. Dar n-ar trebui să primim niște avize acasă. Trebuie, dar n-ați înțeles că sau și-a dat demisia, nu a venit nimeni să se angajeze și acum merge așa cum merge treaba. Eu și acum tot pregătesc, dar n-are cine să le ducă și îi muncim degeaba. Coletele și plicurile e una, dar alții nu-și primesc pensiile la timp. Vă dați seama că ai lipsă de personal. Normal că nici clienții nu mai sunt mulțumiți de serviciile pe care le oferă Poșta Română. Atragem atenția că această companie este moarte clinică de când a fost politizată conducerea ei. Dacă acum 10 ani Poșta Română era un brand, iar pentru un post concurau 10 oameni, acum ei organizează 10 concursuri ca să găsească un candidat.